Venim către cei care ne ascultă chiar cu o veste foarte bună și anume că în luna octombrie România va fi gazda celui mai mare și inovativ târg expozițional dedicat energiei din Europa de Sud-Est. Este vorba despre Energy Expo, care va avea loc în perioada 10-13 octombrie la Hala La Minor din București și unde ne bucurăm de susținerea Ministerului Energiei. Așadar, aș vrea să vă întreb, domnule ministru, ca partener susținător, ce vă propuneți de la acest eveniment și cum vedeți utilitatea lui? Primul rând o să mă bucur foarte mult să fiu acolo în octombrie și aveți toată susținerea noastră pentru acest eveniment, pentru că sunt genul acesta de momente care pun România pe harta lumii. Este o ocazie să ne punem în lumină avantajele pe care le avem ca țară. Suntem într-o poziție geostrategică unică. Avem un mix energetic foarte divers și foarte competitiv pentru industrie, pentru consumatorii casnici. Avem o industrie în domeniul energetic care, iată, se dezvoltă. Avem un producător de baterii autohton care scrie istorie lângă București. Avem chiar producători de panouri fotovoltaice și au venit și la finanțări la Ministerul Energiei să pornească sau să dezvolte aceste capacități. Nu mai avem anumite componente ale lanțului, cum ar fi acele transformatoare de mare putere. Asta este regretabil pentru că în momentul acesta durează cam 2 ani de zile să-ți livreze o firmă străină un asemenea transformator, se făceau la Craiova înainte. Deci încet, încet și mai ales prin aceste evenimente reușim să revitalizăm și industria, pentru că dacă tot avem aceste miliarde de euro disponibile pentru tranziția energetică a României, este păcat să subvenționăm economia altor state și să nu creștem noi antreprenorii români care să creeze locuri de muncă, să creeze valoare adăugată, să înceapă să exporte după ce se dezvoltă pe piața locală.